găsit tuturor la horoscopul lunii aprilie 2021. Aprilie 2021 va fi o lună de primăvară destul de energică și aventuroasă. Acest lucru se datorează grupului de planete Mercur, Soare și Venus din Berbec. Marte în Gemeni până pe 23 aprilie stimulează idei și schimburi, promovând în continuare creativitatea. Jupiter și Saturn, încă în Vărsător, fac atmosfera evolutivă și creativă, în special pentru semnele de aer Gemeni, Balanță și Vărsător sau de foc Berbec, Leu și Săgetător. Dar după data de 20 aprilie, când Soarele, Mercur, Venus și Uranus se vor afla în semnul Taur, atmosfera se va schimba. Această combinație de planete din Taur va insufla calm și reflexie, confort, precum și surpriză și noroc. În acest timp vom putea recolta ceea ce a fost plantat la începutul lunii, iar în ultima săptămână răsfățați-vă casa și familia. În aprilie 2021, multe fecioare vor fi într-o stare de scădere a energiei vitale, ceea ce poate duce la lipsa de forță, starea de sănătate și starea de spirit slabi. Aceasta nu este cea mai pozitivă perioadă pentru mulți dintre voi și, în ciuda faptului că vor avea loc schimbări foarte importante în jurul vostru, este posibil ca mulți să nu fie pregătiți pentru ele. Va trebui să suportați o serie de teste, să demonstrați voință și răbdare, precum și să completați proiecte vechi. Viața te va obliga să părăsești zona de confort. Nu este nimic în neregulă cu asta, pentru că în cele din urmă vei deveni mai puțin timid și mai deschis la tot ce este nou. Dar o dispoziție foarte romantică, completată de succese profesionale, îți va aduce multă satisfacție. De data aceasta însă, în multe cazuri, trebuie să te bazezi doar pe tine însuți, dacă dorești ca totul să fie făcut bine. Dacă delegi sarcini altcuiva, vei fi foarte dezamăgit. Din fericire, în casa familiei va fi timp pentru a ameliora stresul legat de muncă. O stare romantică va predomina între fecioară și partenerul ei, ceea ce va traduce direct în nivelul de încredere în sine și stima de sine. În partea a doua lunii vor fi perspective atractive la nivel personal, profesional, financiar și sentimental. Afluxul va crea mari oportunități și va promova dezvoltarea. Concret, acest lucru s-ar putea traduce pentru tine într-o mie de moduri. Mutarea într-o reședință mai spațioasă sau mai bine cotată, cumpărarea unei a doua case sau o mașină nouă, creșterea salariului sau dezvoltarea cifrei de afaceri a companiei tale, întâlniri și călătorii romantice. Cu toate acestea, ferește-te de entuziasm. Străduiește-te absolut să vezi situațiile și ființele cât mai obiectiv posibil. Așadar, construiește castelele în altă parte decât pe nisip pentru a preveni dezamăgirile. În viața personală, fecioarele vor primi schimbări interne. Sub influența corpurilor cerești, veți deveni mai senzuali, ceea ce va duce la o creștere a frecvenței contactului fizic cu un partener. Acest lucru va avea un efect pozitiv asupra relației tale. Cu toate acestea, este important să înțelegeți că un astfel de eveniment de dezvoltare așteaptă doar acea fecioară care va putea controla energia sexuală crescută din ea. Cei care sunt căsătoriți de mult timp pot avea o problemă cu distribuirea rolurilor în familie. Dorința fecioarei de a fi un lider în toate, o persoană care decide soarta pentru amândoi, poate fi aspru criticată. Fecioarele trebuie să manifeste reținere în raport cu gospodăria. Acum încărcătura este la maxim, copiii cer multă atenție, părinții încearcă să împingă și să predea, iar tu vrei pace și libertate. Trebuie să cauți opțiuni prin orice mijloace pentru a fi singur cu partenerul, dar a doua decadă a lunii aprilie îți va oferi o astfel de șansă
și este important să planifici totul corect pentru a nu vă ofensa rudele. Reprezentanții singuri ai semnului vor tânji după cineva din trecut. Nu poți scoate din cap dragostea trecută și, prin urmare, absolut nu observi ce se întâmplă în jurul tău. Apropo, cineva are deja sentimente puternice pentru tine, dar încerci să nu-l observi. Este timpul să închizi vechile uși și să înveți să trăiești mai departe, indiferent de ce. În a doua parte a lunii, după 14 aprilie, vei acorda prioritate stabilității conjugale. Nu vei scuti niciun efort pentru a consolida legăturile care te unesc cu partenerul și pentru a-i demonstra cât de mult ești atașat de el. Fidelitatea va fi de asemenea în ochii tăi o promisiune primordială de dragoste, dar dacă ești singur, vei fi foarte entuziasmat de cucerirea celor care îți rezistă, dar odată ce prada ta a căzut în ghearele tale, nu vei mai fi prea interesat de ea. Cu toate acestea, o persoană foarte inteligentă s-ar putea să îți răpească inima și nu vei dori să o părăsești. În prima săptămână, viitorul tău profesional va arăta foarte bine, cu toate că prima jumătate a lunii este asociată cu energia distructivă. Acest lucru poate însemna ruperea vechilor legături comerciale, dar nu trebuie să vă supărați, deoarece, în majoritatea cazurilor, va fi vorba de contacte nesigure. Intuiția ta va fi mai puternică ca niciodată și ar trebui să o folosești pentru a determina cu ce parteneri merită să colaborezi în continuare și de care trebuie să renunți. În aprilie, fecioarele se vor putea realiza în creativitate. Ai abilități excelente. Mulți dintre reprezentanții semnului nici măcar nu bănuiesc că un astfel de talent este îngropat în ei. Este timpul să începeți ceva nou, să încercați, să experimentați și să nu vă fie frică să vă bucurați de noul proces. Cineva va fi foarte interesat de munca voastră și mulți vor primi chiar oferte de cooperare. Muncitorii care sunt obișnuiți cu rutina se vor descurca mai bine decât de obicei la sarcini. Poate că așa te afectează primăvara. Desigur, lucrurile neterminate te vor irita pentru că ești obișnuit să comanzi în toate. Cineva din echipă va dezamăgi întregul departament, ceea ce te va enerva. Acum poți oferi un exemplu de predare și să înveți angajații la noi abilități. Din 19 aprilie, Mercur trece în Taur. Tranzitul acestei planete va intra în mâinile tuturor celor care intenționează să petreacă restul lunii în călătorii de afaceri, la întâlniri de afaceri importante. Pentru Fecioară, aprilie 2021 este momentul în care va deveni mai elocvent decât oricând. Acesta este ceea ce îți va permite să construiești un dialog constructiv, să fii convingător și să obții pe parcursul încheierii tranzacțiilor ceea ce este benefic pentru tine în primul rând. În timpul liber de la serviciu, este util să studiezi istoria, cultura, filosofia, religia, autoeducarea. Este o componentă importantă a dezvoltării personale. Vei fi surprins când cunoștințele noi, care nu au legătură cu profesia ta, se vor dovedi necesare pentru dezvoltarea carierei. Învățarea unei limbi străine, stabilirea de contacte cu oameni intelectuali, oameni cu aceeași idee vor fi de asemenea o idee bună în acest moment. În restul lunii, Fecioara poate face încercări de a obține succes în predare și norocul va fi de partea ei. Sfârșitul lunii aprilie 2021 pentru Fecioară se prezice că financiar va fi profitabil. Mulți reprezentanți ai acestui semn se vor putea îmbogăți primind o moștenire neașteptată. Funcționarii fiscali, angajații băncilor, firmele de brokeraj vor întări baza materială datorită creșterii coloanei de venituri asociată cu o creștere a productivității muncii.
Nu ezita să contractezi un împrumut pentru a realiza unul dintre acele mici proiecte pe care le prețuiești de mult timp. Se recomandă utilizarea fondurilor primite pentru a-ți lansa propria afacere. Cere ajutor unui investitor care va fi interesat de ideea ta de afaceri. În luna aprilie, fecioarele sunt predispuse la boli inflamatorii. Acum există o mare probabilitate de a vă răni și de a trata supurația pentru o lungă perioadă de timp sau de a răci și de a sta în pat timp de o jumătate de lună. Trebuie să fiți mai atenți cu orice manifestare a bolii și să începeți tratamentul încă din primele ore, altfel există un drum lung de recuperat. Pielea este vulnerabilă cu o mare probabilitate că veți fi depășit de alergii și dermatită. Acum aveți suficientă forță, atât fizică cât și morală, pentru a vă îmbunătăți poziția la locul de muncă, în viața personală, în sfera socială în general. Desigur, există posibilitatea unei crize nervoase și a unui surmenaj, dar îi amenință doar pe cei care nu își pot abandona obiceiurile dictatoriale din manifestările de intoleranță. Orice furie și melancolie pe care o experimentați vor răspunde cu dureri de cap și dureri de inimă, ceea ce înseamnă că trebuie să învățați să restabiliți echilibrul mental. Acest lucru vă va ajuta urmând cursuri de yoga și pilates, relaxare, plimbări lungi în aer curat și în not. Învață, deci, să gândești pozitiv.